Bună dimineața. Nu știu cât de bine stă camera acolo, dar să sperăm că nu o să cadă. Sănătate. În video ăsta vreau să zic câteva lucruri despre cele 5 canale sau 7, că nu mai știu sigur câte au fost, care mi-au fost închise de YouTube. Hai să vă zic o chestiune mică. Pe data de 1 martie 2018, pe la 1 noapte așa, am primit un mail de la YouTube prin care mi-a comunicat că, virgulă, canalul meu, vlogul de ieri, este suspendat deoarece pare că este asociat cu alt canal care a încălcat drepturile de autor, bla bla bla, știi? Ok, bă, a zis că fac o cerere de aia, sau cum Dumnezeu s-o numi, scuze pentru așa, zic că fac o contestată și se rezolvă problema. Numai că, în următoarele 15 minute, să zicem, a mai venit câteva mail-uri la fel, prin care mi se comunica același lucru, aproximativ, și anume că și celelalte, bine, pentru fiecare canal în parte îmi venea mail și mi se comunica canalul tău a fost suspendat pentru că pare a fi asociat cu alt canal care a încălcat drepturile de autor și bla bla bla, știi? Și m-am gândit, bun, care e problema? Am trimis pentru mai multe canale, dar am înțeles că trebuie să trimit doar o singură, cum să zice, contestație de aia. Eu am trimis două, că nu știam exact care e treaba. Deci am trimis o contestație prima dată și le-am explicat că nu am idee despre ce canal e vorba și că nu îmi dau seama să-mi explice mai detaliat, să înțeleg și eu despre ce e vorba acolo. Și n-am primit răspuns, n-am primit niciun răspuns. După două zile parcă m-am gândit, bă, poate că oamenii ăștia au nevoie de ceva în engleză. Că mie mi-a părea în română toate treburile, toate lucrurile, toate scrisurile pe mail. Mi-a părea în română și eu în română le-am trimis. După aia m-am gândit, zic, bă, poate că în engleză trebuia să le trimit. Și mai iau odată la mână chestia aia cu răspunsul, sau cum să zic, cu contestația și le scriu în engleză. E cam aceeași chestie. De data asta le pun și link-ul de la canalul principal. Și îmi vine un mail așa automat de la, știi, la răspuns automat, îmi vine și îmi zice ai voie doar la un singur, la o singură contestație, o să te contactăm noi dacă mai e nevoie de alte detalii, bla bla bla, așteaptă răspunsul și nu mai, deci ceva genul să nu mai trimită contestația asta până nu primești răspunsul de la ei. Un răspuns de la ei. Ok, am înțeles. Am așteptat 7 zile, nu mi-a venit niciun răspuns de la ei, știi, absolut niciun răspuns, nimic. M-am hotărât să-mi deschid canalul ăsta, zic, bă, hai să-mi deschid alt canal, că s-ar putea să nu-l mai văd eu pe ăsta, că am mai văzut pe net, între timp am mai răspurit eu pe acolo, un alta, și am văzut o grămadă de persoane care au avut canalele închise cam din același motiv și nu au mai putut să-și-l recupereze. Zic, bă, bag piciorul, nu-l mai recuperez, hai să-mi fac altul și aia e. Poate că între timp o să primesc răspuns de la ăștia, dar nu mă aștept. Și mi-am făcut canalul ăsta. Uite că după, nu știu, după vreo 20 și ceva de zile, am primit iarăși un mail de la YouTube și îmi zice că canalul tău a fost, bine, cam aceeași chestie. Canalul tău a fost, cum zice, suspendat, deoarece pare că a fost, cum zice, a făcut parte dintr-un grup de canale, iar unul dintre canale a folosit drepturile de autor fără drept și bla bla bla, chestii de alea, știi? Ceva genul că am avut ceva conținut fără drepturi de autor pe care eu l-am publicat pe canale și așa mai departe. Eu le-am zis, băi fraților, eu n-am primit nicio, bine, nu chiar așa, dar înțelegeți voi. Nu am primit nici o de asta, nici o, cum zice la aia, niciun avertisment pe canalele mele. Și nu-mi dau seama despre ce e vorba. Spuneți-mi mai exact și că zicea acolo că o să primesc eu în mail, știi? O să primesc în mail o atenționare și că pe baza la atenționarea aia să-mi rezolve problemele. Însă eu n-am primit niciun mail, nicio atenționare, nimic.
pui mei, nu știu despre ce e vorba. Cel mai bine ar fi să-mi spuneți voi unde, că eu n-am decât un mail pentru canale și nu-mi dau seama despre care e vorba. Și am zis că cel mai bine ar fi să-mi ziceți voi, nu știu, unde am greșit și chestii astea. Bineînțeles că n-am mai primit niciun mail, nici nu știu unde am greșit, care e video-ul ăla în care am încălcat eu drepturile de autor, nu mi-a venit niciun avertisment înainte de a mi se închide toate canalele deodată. Nu, da, bine, eu am avut avertisment acum vreo un an de zile, două sau un avertisment. Am avut acum un an jumate, prin noiembrie, prin nu știu ce Dumnezeu de lună era aia, octombrie, noiembrie, am avut un avertisment și pentru un videoclip care l-am și șters, pentru că a fost o greșeală de-a mea, știi? Am luat un videoclip care nu era făcut de mine și așa, și am zis să-l arăt lumii și bla bla bla. Știi cum se mai întâmplă prin România, că priei din altă parte o chestie și oarecum îți zici și tu părerea, știi? Era un ceva, un video, un filmuleț despre mouse-uri de-aia de calculator și am zis hai bă să fac și eu un mic video despre chestia asta. Și am folosit video-ul la care nu era creat de mine. Și bine, l-am și șters, mi-au zis așa de la bine, ce m-au făcut contestații, bla bla bla, știi? Și l-am șters și așa mai departe. Dar aia s-a întâmplat acum un an jumate. Nu înțeleg de ce Dumnezeu a venit acum și de ce îmi zice că... De ce mi-a oprit toate canalele, știi? Există foarte mare posibilitate ca eu să nu mai am acces la canale, cele 7 sau 5, nu mai știu exact câte au fost. Deci hai să le vedem. 1 era la mare, vlogul de ieri, da? A doilea era cu bancuri. Astea, deci din ordinea mai mare la mai mic, știi? Vlogul de ieri, unul era cu bancuri. Unul era cu prezentări camere, foto video. A doilea era tot ceva gen cu camere, dar pe parte de video, nu foto. Următorul era cu desene pentru copii, 5 până acum. Mai era unul prezentări produse și mai era unul cu cabana pe care am avut-o eu în gestiune, în ghilimele. Cam atât. Deci 7 canale au fost. Bă, cele mai puternice care m-au marcat așa și m-au și supărat când le-a închis, a fost primele 4 alea mari. Vlogul, bancurile și la 2 cu camere, pentru că eu am cheltuit mulți bani să fac chestia aia, știi? Și am făcut-o cu scopul că între timp o să recuperez o parte din investiție, mai ales în vlogul de ieri, puii mei, au fost lucruri foarte, foarte interesante care au fost făcute acolo și pana mea, am cheltuit bani. Nu m-ar deranja chestia asta cu, bă, mi-ai oprit canalele, ok, dar mi-ar fi plăcut să am eu undeva salvate videourile alea. Deci vă rog frumos, dacă vă apucați de YouTube sau dacă sunteți deja apucați de YouTube, investiți și voi acolo 200 de lei pe un hard de 1 terabyte. Nu contează viteza hardului, important e să aveți toate videoclipurile salvate acolo. În caz de ceva, știți voi, să aveți de unde să le recuperați și să le postați din nou pe YouTube, pentru că altfel ăștia nu te lasă să le salvezi videoclipurile, nu te lasă să mai ai acces nici o secundă la canale. Deja cât l-a închis, l-a închis, frate, și gata. Mie îmi pare rău pentru multe, cel puțin 100 de videoclipuri. Îmi pare foarte rău că nu mai am acces la ele să le pot lua și să le postez pe canalul ăsta care l-am început. Ar fi fost o chestie super, dar asta e, n-ai ce să faci. În termeni și condiții la Google scrie clar că Google-ul poate să-ți interzică, poate să-ți șteargă conturile din orice motive, nu neapărat ceva întemeiat, știi? Deci te poți aștepta la chestia asta oricând, oricum. Bun, fraților, știi că multă lumea ciudat aici că sunt pe o proprietate privată și se uită ciudat că de ce Dumnezeu vorbesc eu singur în mașină, dar vă rog să fiți cu băgare de seamă dacă aveți canale pe YouTube, să nu vă mirați că eu sunt așa cum îs, pentru că ieri n-am făcut la lucru din cauza răcelii, sunt foarte bolnav, așa, astăzi e un pic mai bine, Doamne ajută să fie din ce în ce mai bine și vă rog să aveți mare grijă când e vorba de videoclipuri pe YouTube, atât la copyright cât și la videoclipurile care le postați voi, să le aveți salvate, dacă videoclipurile făcute de voi, să le aveți salvate undeva, pentru că altfel s-ar putea să rămâneți fără ele.
mult succes la tot ce face și vă doresc o zi cât mai faină, cât mai super. Îmi pare pentru vocea asta care o am, dar v-am spus, ieri a fost și mai rău. Deci să sperăm că o să fie din ce în ce mai bine. Multă sănătate și vouă și vă doresc numai bine. Ciao!